Povestea aceasta pare imposibilă, dar este reală. O femeie a fost declarată moartă după ce medicii nu au mai detectat semne vitale. Familia a fost anunțată, iar pregătirile pentru înmormântare au început imediat. Totul s-a desfășurat rapid, fără investigații suplimentare. Sicriul a fost închis, iar ceremonia a început. Nimeni nu știa că femeia era încă în viață. În timpul slujbei din sicriu s-au auzit bătăi slabe. Martorii au crezut inițial că își imaginează. Când sicriul a fost deschis, femeia a deschis ochii. Era confuză, dar respira. Medicii au confirmat ulterior o afecțiune rară, care i-a încetinit funcțiile vitale. Cazul este cunoscut din punct de vedere medical, dar extrem de rar. Cu toate acestea, este un caz real, documentat oficial. O poveste adevărată care pare greu de crezut. Crezi că astfel de greșeli se pot întâmpla și azi? Lasă un comentariu și spuneți părerea.